DNR administrează debitele ridicate de aer umidificat și oxigen după caz prin interfața confortabilă. Configurarea este relativ simplă. Mai întâi, o sursă de debit. În trecut, multe spitale foloseau mixere. Ventilatoarele cu umidificator permit numeroase terapii sau se folosesc dispozitive cu debit ridicat, Fisher & Paykel Airvo. Alegeți dispozitive concepute pentru a asigura umiditatea optimă, 37 grade Celsius și 44 mg pe litru de vapor de apă. Camera de umidificare a sistemului Fisher & Paykel crește căldura și umiditatea debitului inspirat. Debitul traversează tubul respirator încălzit, izolat, protejând umiditatea și scăzând condensul. Debitul pătrunde în final în interfața nazală. Dacă este adaptat pacientului, ca OptiFlow, capetele sunt moi și interfața confortabilă. Indiferent de loc, de pacient, selectați sistemul cu un debit care contează.